Am vrut să fac o poză, dar din greșeală am apăsat pe filmare. Păcate și au un selfie frumos. crește iarbă, crește porcii, crește vițăii. Peștii se plimbă până Viena. Au început porcii să zboară. Pește Farfur, Galați, București, chiar. Pitești, Corbu, Craiova, Slatina. Alemania. Păcat, am vrut să fac ce mă poză. Am vrut să fac o poză, păcat. Dar din greșeală am apăsat pe filmare și... N-am ce să fac acum, nu pot să dau stop la filmare. Dar dacă îmi răgoați frumos, da, pot. Vă pup și vă iubesc. Acă n-am mai tot. Vă pup și vă iubesc. Vă pup și vă iubesc.